Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi vom parcurge previziunile pentru săptămâna ce urmează, pentru a vedea ce mesaje ne pot apărea, ce indicii ne pot apărea despre cum putem să ne desfășurăm mai bine activitatea zilnică sau cum putem trece peste orice provocare ar putea să răsară în viețile noastre. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați. Iar celor care sunteți parte din comunitate, vă mulțumesc pentru tot. Mesaje, sprijin, suport, pentru că v-ați abonat și apreciați clipurile. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că mesajele vă ajută, vă sunt utile și că vă aduc valoare în viață, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul. De altfel, vă invit pe toți cei care urmăriți clipul și încă nu v-ați abonat sau, de obicei, nu lăsați mesaje, nu apăsați butonul de like, să o faceți ori de câte ori aveți disponibilitate și timp pentru asta, pentru că asta mă ajută pe mine, mă susține pe mine în algoritmul YouTube-ului, pentru a putea să vin și să revin ori de câte ori am ocazia către voi cum pot eu mai bine cu mesaje, așa cum știu eu de altfel să o fac. Suntem unici și originali. Să vedem despre ce este vorba în această săptămână, dar înainte de toate avem două grupuri. Grupul cu numărul 1, turmalina neagră, și grupul cu numărul 2, cuarțul roz. Vă alegeți în funcție de aceste două cristale sau de intuiție, cum considerați voi că vă este mai potrivit. Turmalina este o piatră, un cristal care ajută la protecția câmpului electromagnetic atunci când suntem sub o formă de atac. Cineva se uită urât la noi, cineva ne trimite energie negativă, gândește urât despre noi, etc. Negreșit, dacă folosim turmalina neagră, energia se întoarce direct la sursa de unde a venit. Să vedem care sunt mesajele pentru voi în această săptămână. Furtuna. Avem casa 5 astrologică în Scorpion. Casa 5, care ne vorbește despre copii și copilul interior, despre vulnerabilitate pe de-o parte, dar și despre bucuria vieții, despre iubire, romanță, creativitate, despre tot ceea ce ne face nouă plăcere și despre riscuri sau aventură. Scorpionul este semnul care ne vorbește despre transformare, pasărea Phoenix, moarte și renaștere. Și aici s-ar putea să existe o mică luptă pentru putere sau o mică frustrare. Așadar, dacă vă simțiți voi cumva deranjați de ceva anume în legătură cu ai voștri copii sau copiii voștri au acest gen de apăsări în săptămâna ce urmează sau în relația voastră de iubire, dacă ați început să vă vedeți cu cineva sau poate sunteți singuri și ați vrea să începeți o relație de iubire, există o provocare la nivel de putere, la nivel de obsesie, la nivel de control. Indicat este, pentru a putea trece cu ușurință peste această săptămână, să căutăm în noi capacitatea de a renunța la control, la obsesii și la gânduri negative pe care le proiectăm asupra noastră. Pot fi situații care să vă declanșeze, dar care au legătură cu traume, dureri, provocări deja trăite, pentru că totul este ciclic în această viață și este un fel de avertisment să vă protejați mai mult. Aici avem un lucru care se echilibrează și casa întâi în balanță vorbește despre identitate, însă balanța este semnul celorlalți. Mă raportez la mine prin ochii celorlalți. Berbecul este semnul care natural se regăsește în astrogramă pe casa întâi. Și asta înseamnă independență. Cine sunt eu și capacitatea mea, forța mea creativă, determinarea și voința. Ceilalți mă împiedică să fac ceva anume și mă frustrează. Poate copiii mei traversează niște situații care pe mine acum mă frustrează pentru că se întâmplă ceva în viețile lor care îi deranjează. Poate fi vorba despre ceva procese unde să aveți nevoie de un specialist, de un avocat mai bun. Poate fi vorba despre energie negativă proiectată asupra voastră, însă iată cum cărțile vă spun să nu vă temeți, voi să fiți voi înșivă, curați la suflet, pentru că totul se reglează din planul eteric, totul se aranjează karmic, așa cum este potrivit. Este vorba de asemenea și despre un lucru corect.
despre a fi corecți, despre ceva ce se corectează. În săptămâna ce urmează, dacă v-ați simțit neîndreptățiți și până acum v-ați chinuit, ați avut provocări și ați tot vrut să rezolvați ceva anume, în săptămâna ce urmează există o șansă cu ajutorul celorlalți să rezolvați o provocare, prin intermediul celorlalți să rezolvați o provocare, sau chiar dacă sunteți voi împotriva lumii, într-o anume privință, să reușiți să depășiți acel obstacol, fără să vă considerați voi mai prejos, fără să aveți o luptă pentru putere interioară, fără să fiți răniți. Este o săptămână pentru voi ca și grup foarte puternică, care aduce aplanarea unui conflict, care aduce o soluție, care vă eliberează cumva din întuneric. Veți vedea lumina, o soluție. Poate fi și de natură financiară, această provocare care acum se reglează, tot ceea ce ține de lucrurile pe care le guvernează planeta Venus. Bani, iubire, chestiuni care sunt legate și de datorii, impozite. Să fiți atenți la aceste lucruri, să nu aveți vreo surpriză, că nu v-ați achitat la timp facturile. Poate fi vorba despre un divorț, despre o custodie. Poate fi vorba despre niște jocuri psihologice, despre abuz, care acum se poate încheia dacă ați petrecut o perioadă apărându-vă de cineva anume, respectivul sau respectiva cumva își primește răsplata, energia vă ajută. Poate fi vorba despre ceva ce ați vrut neapărat, ce vreți neapărat și ați tot avut piedici și acum lucrurile se reglează. În zona relațiilor avem 8 de bâte, 9 de spade și înalta preoteasă. În zona planului material, cavalerul de cupe, pajul de spade. În zona planului emoțional, 4 de bâte, asul de spade, excelent. În zona relațiilor va exista progres. Acesta este Mercur în Săgetător și oricum ne apropiem de luna plină din Săgetător, care ne ajută să concluzionăm. Dacă sunteți singuri, cumva această perioadă stresantă se poate încheia. Voi sunteți cei care manifestați. Eu doar informez despre potențialul cel mai apropiat de manifestare în funcție de vibrația actuală din mentalul colectiv. Este o citire generală colectivă până la urma urmei. Există aici un mare stres pe care nu l-ați înțeles. Nu ați înțeles viața, nu înțelegeți de ce sunteți singuri. Pentru că aici există o provocare la nivel psihologic, la nivel de subconștient, care are legătură cu copilul vostru interior sau care are legătură cu un copil, cu modalitatea în care ați fost voi ca și copii, cu niște forme de abuzuri care au avut loc în viața voastră sau pe care voi le-ați văzut cândva în copilărie, sau cu faptul că s-ar putea să fie atras în viața voastră tot soiul de tipare sau tipologii de oameni care au proiectat foarte mult control asupra voastră. Fie este vorba despre voi, frica de a nu pierde și am controlat o situație, fie este vorba despre cei care v-au intrat până acum în viață și care au jucat jocuri mentale sau jocuri pentru putere. Și în această săptămână aveți această capacitate, șansă, oportunitate să conștientizați acele lucruri și să eliminați din câmpul vostru electromagnetic aceste blocaje, pentru că aceste blocaje se duc înapoi la sursă, aveți această capacitate de a transmuta. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici a existat un stres, a existat o apăsare peste care puteți trece. Fie a fost vorba despre copiii voștri, fost ocupați cu chestiuni legale, datorii, taxe, impozite, discuții despre cum putem să facem niște bani, despre clienți, despre contracte legale, pot fi și credite bancare, poate fi vorba și despre faptul că unul dintre voi s-a simțit blocat, pur și simplu a avut o stare de spirit mai joasă și celălalt dintre voi nu a înțeles, nu a procesat foarte bine informația, poate fi vorba despre un blocaj la nivel aici de familie, poate fi vorba și despre mașină, despre ceva ce se poate repara acum, despre chestiuni care implică sănătatea cuiva, a unuia dintre voi, și în această săptămână puteți găsi soluții foarte bune pentru că puteți primi sprijin și de la ceilalți.
Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici energia vă spune că este într-o oarecare măsură o rană a copilăriei voastre, este una legată de abandon, este una legată de nedreptate, poate fi și de umilință pe care voi ați resimțit-o și că în acest moment despărțirea voastră din viața de adult va reactiva acea rană și o puteți conștientiza, o puteți înțelege. Dacă a existat această perioadă stresantă, cu nopți nedormite, cu gânduri fel de fel, acum cumva se lămuresc, cel puțin la nivel mental, lucrurile pentru voi și aveți această capacitate de a înțelege mai ușor lucrurile și de a ajunge singuri până la urma urmei la o concluzie potrivită pentru voi. Poate fi vorba și despre o veste pe care ați aflat-o, care nu vă convine, ceva care pentru voi poate fi de o anume gravitate, dar care are soluție. Avem pajul de spade. Trebuie să cercetați, trebuie să vă documentați, trebuie să vă educați și să învățați să vă croiți un alt drum. Acesta este Uranus, Uranus în conjuncție cu Jupiter, iar Jupiter va face în curând o conjuncție și cu Venus. Venus care este guvernatoarea balanței, dar și a Taurului. Bani și iubire. Este vorba despre legătura dintre bani și iubire, care înseamnă stimă de sine crescută. Aveți această capacitate să vă autodepășiți, să o luați de la început, să faceți lucrurile într-un mod diferit, dacă sunteți singuri. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, poate fi vorba despre un copil, despre faptul că poate nu ați avut un copil deși sunteți un cuplu sau despre faptul că a existat o perioadă de tensiune în care toată lumea s-a purtat sub o formă sau alta superficial. Iar această perioadă aduce de la sine un deznodământ. Aici, voi și partenerii voștri căutați o informație sau voi sunteți stresați pentru că partenerii voștri de viață au ascuns ceva sau căutați să vă lămuriți într-o anume privință, să descoperiți un adevăr. Și această săptămână aranjează un cadru propice pentru voi, desigur, dacă voi activați prin intenție această potențialitate, să descurcați o situație, să vă liniștiți, să aflați ceea ce vă doriți. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aveți această neliniște în legătură cu viața, cu rutina fostului partener sau fostei partenere, iar energia vă spune că voi vă faceți viața cu mâna voastră și că dacă nu dormiți nopțile sau sunteți stresați, este pentru că vă conectați constant la acel egregor dureros, poate șocant, poate nefericit. În acest moment aveți șansa să ieșiți de acolo și să pășiți către o nouă lume. Alegerea voastră, dacă continuați să cercetați, să fiți interesați de ce face fostul sau fosta, sau să mergeți către o nouă direcție, unde cu siguranță există cineva potrivit și pentru voi. 3 de bâte este o energie care spune că s-ar putea să fie nevoie să reevaluezi planurile sau s-ar putea să fie nevoie să iei o hotărâre, dar urgent, pentru că, pe de o parte, te așteaptă ceva mai bun. Pentru cei care sunteți singuri, durerea voastră aici, furtuna aceasta interioară pe care o aveți, are legătură cu faptul că nu știți când, nu știți cum și nu știți dacă mai poate apărea cineva în viața voastră. Indiferent de vârsta voastră, voi dacă sunteți deschiși și folosiți cuvântul prin puterea sa într-o modalitate pozitivă, afirmația respectivă vă poate ajuta să materializați un partener de viață. Pentru cei care sunteți în relația de cuplu, fie vreți să știți dacă plecați undeva, fie vreți să știți dacă rezolvați ceva legat de partea materială, fie ceva care are legătură cu copilul vostru și în această perioadă apar către voi, apar pentru voi soluțiile. Este o săptămână optimă pentru a soluționa. 10 de bâte, pentru a încheia povara, pentru a termina o situație, pentru a termina o treabă care v-a consumat. Uite, 4 de bâte. 3 de bâte până la urmă ajunge la 4 de bâte. La bucurie, la sărbătoare. Cei care v-ați despărțit de persoana cu care ați avut o relație anterior, s-ar putea să aflați că această persoană
a intrat într-o altă relație cu cineva sau trebuie să acceptați faptul că persoana aceasta a intrat într-o relație cu cineva dacă ați descoperit deja. Pentru alții dintre voi, acel suspin, acea așteptare, dacă se mai întoarce, dacă reluăm relația, a devenit o povară și să nu ajungeți să somatizați această durere emoțională, aceste gânduri pesimiste în corpul fizic. Pentru cei care sunteți singuri, dacă voi ați ajuns la concluzia că pentru voi s-a închis definitiv această cale a iubirii, energia din săptămâna ce urmează vă poate demonstra, doar dacă voi activați potențialul acesta, că există în continuare oportunitatea de a trăi într-un parteneriat armonios. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, fie aici unii dintre voi vă suspectați partenerii de infidelitate, fie pur și simplu este vorba despre un copil care poate are o relație, despre ceva ce are legătură cu viața amoroasă a copilului vostru sau despre o situație pe care de-abia așteptați să o încheiați. Stați cu sufletul la gură și la un moment dat veți spune: of, bine că s-a terminat. Abandonul și să fug. Cei care sunteți singuri, exact cum am spus, acel gând care vă frământă: pentru mine s-a închis de tot, oare eu ce am? Gândiți-vă că puteți lucra la voi și vă puteți să vă găsiți bucuria în lucruri mici și mărunte și atunci când atenția voastră este orientată către lucruri pozitive, frumoase, optimiste, desigur că vă aliniați și voi la o vibrație unde există și iubirea, e mai aproape de iubire această frecvență decât cea a suferinței și a gândului că voi rămâneți singuri pentru totdeauna. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici vă simțiți voi singuri, simțiți că duceți o luptă singuri. Și în această perioadă puteți discuta cu partenerul vostru despre implicarea sa într-o provocare, despre implicarea sa în familie sau despre faptul că voi pur și simplu vreți să fiți auziți. Vă puteți implica partenerul, puteți discuta pentru a vă putea elibera sufletul de durere. Cei care sunteți în perioada de separare, alegerea e a voastră, dacă vă mai gândiți de ce a plecat, ce a făcut, uite ce a făcut, acuze, chestii care au legătură cu această natură a arhetipului Scorpion, de ce, cum, în ce fel, furie, durere, sau vă eliberați complet și vă vindecați voi pentru că este o situație repetitivă, nu are legătură doar cu momentul prezent, ci este ceva care în sufletul vostru, în subconștientul vostru este acolo și doar iese la suprafață când voi recreați cadrul pentru această durere. Una peste alta este o săptămână bună în care balanța se echilibrează. La nivel de plan material avem Cavalerul de Cupe și Pajul de Spade. O veste bună. O veste bună, fie o vizită a copiilor, fie voi vă vizitați copiii, fie este vorba despre un curs la care vă înscrieți, fie este vorba despre o laudă, despre niște cuvinte frumoase pe care le auziți. Cineva vă laudă, cineva vă apreciază. Asul de Cupe, o reușită, un început. Pot fi și niște bani pe care îi primiți și Cavalerul de Bâte. Veți avea energie să faceți niște lucruri sau se deblochează niște situații care înainte v-au stresat. Pur și simplu se aliniază cumva energia astfel încât voi să fiți plătiți la timp sau să puteți regla ceva la nivel financiar, să aveți parte de oportunități de discuții. Pentru alții dintre voi este o călătorie care poate apărea neașteptat după o lungă perioadă în care poate nu v-ați lua concediu sau poate fi vorba la nivel de plan material despre o decizie foarte, foarte importantă care implică o mare schimbare în viețile voastre. La nivel de plan emoțional avem 4 de Bâte care a ieșit și aici și Asul de Spade. În sfârșit știu adevărul, este sabia aceasta de la cartea care deja ne-a apărut aici. Cumva se echilibrează o situație și vă ajută, vă aduce bucurie. Săptămâna vine cu energie bună și ne ajută să transformăm agonia în extaz. Regele de monede, poate fi vorba despre sprijinul cuiva care vă întinde o mână de ajutor. Acum poate fi vorba și despre un prieten care vă ajută cu niște bani sau despre partenerul de viață sau despre faptul că puteți întâlni pe cineva
Poate fi vorba aici și despre faptul că deveniți voi foarte stabili, că respirați ușurați, pentru că veți fi reușit să rezolvați o provocare, dar concret, real. Să vedeți cu ochii voștri, să simțiți cu mâinile voastre. Și cavalerul de cupe, o declarație de iubire, o soluție, o ofertă, o vorbă bună care vă ajută pe voi să vă liniștiți. Este un nou contract de muncă, este o discuție foarte serioasă pe care o putem avea și unde lucrurile sunt bune și pentru voi și pentru oamenii cu care discutați. Poate fi invitația la o petrecere, o discuție cu un prieten bun și drag care de asemenea vă ajută și vă oferă suportul. Talismanele. La nivel medical să aveți grijă la dureri de cap și la oboseală. Uite, vă liniștiți, vedeți, veți depăși această situație, veți învăța cum sau vine cineva care știe cum și vă întinde o mână de ajutor. Este o discuție din care voi învățați săptămâna viitoare sau veți putea aplica ce ați învățat voi. Poate fi și un interviu unde sunteți pe aceeași lungime de undă cu potențialul angajator. O situație pe care vreți neapărat să o rezolvați și veți putea. Energia vă spune însă să fiți atenți înainte de a dori să rezolvați, să soluționați ceva, la ce vibrație vă aliniați, pentru că s-ar putea să vă doriți să rezolvați ceva, dar unde vă duceți voi să fie închis sau persoana cu care doriți să rezolvați să fie indisponibilă. Astfel încât dacă voi veți fi optimiști, veseli și aliniați la o vibrație înaltă, veți avea mai multe șanse de concretizare. Aici este un concediu pentru unii dintre voi sau a venit vremea să faceți niște cumpărături, să vă reîmprospătați cumva viața, stilul, garderoba, să faceți niște cumpărături pentru casă, iar pentru alții dintre voi este o conștientizare, este o perioadă în care puteți să vă uitați la voi înșivă și să spuneți, uite că totuși sunt bine, bine că sunt sănătos, ce bine arăt, ce bine mă simt în corpul meu și veți vedea cum toate aceste lucruri și gânduri bune se duc către subconștientul vostru și schimbă dinamica vieții pe care o aveți. Ficatul este un ficat fericit, schimbă ceva. Aveți șansa să vă îndepărtați de ceva înfuriat înainte, de un sacrificiu. Pentru unii dintre voi puteți vinde un imobil, un teren, o casă. Meriți. Dacă aveți de făcut vreo tranzacție, aveți grijă că există aici un atașament legat de bani. Nu vreți cumva să riscați. Aveți o idee fixă la care trebuie să umblați puțin, să faceți niște ajustări, poate la preț, la ceva anume. Aici este binecuvântare pe care o aveți, încheierea unui acord, o discuție, un contract care anterior a fost încălcat și acum se reglează. Din nou, ideea despre vibrație, atenție la sănătate și la ficat. Atenție la sănătate, pentru că s-ar putea să nu vă eliberați voi și când țineți acolo toxinele, e o alegere. Aici, acest talisman spune aleg puterea de a mă ridica deasupra acestei situații, să nu fiu mândru sau cineva care a fost mândru în sfârșit depune armele sau cineva care înainte a ținut coada sus, cum o ține pe unul în propriu coada, înțelegeți voi comparația, încetează. Cineva încetează să se comporte urât cu voi sau voi ar trebui să vă îndepărtați de cineva care vă oferă un tratament necorespunzător. Și inițiala Q, un final, o finalitate. În sfârșit, aici ceva se reglează. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată. Trec la următorul grup. Pentru cei care ați ales cristalul de cuarț roz, acest cristal are o vibrație blândă și are legătură cu iubirea, cu ceea ce iubim, ceea ce ne dorim. Este un cristal cu o energie venusiană și are legătură cu relația de iubire, cu stima de sine. Să vedem așadar despre ce este vorba și ce nevoie aveți voi aici, fie în legătură cu banii, fie în legătură cu iubirea. Să vedem așadar ce ne aduce energia. Acesta este un potențial de manifestare în funcție de energia momentului prezent.
dar la nivel colectiv, pe care voi desigur că îl puteți suprascrie. Aici avem gemul, o încurcătură. O încurcătură la nivel de relație amoroasă, o situație complicată pe care vreau să o descurc. Cum să fac să rezolv acest puzzle? Îmi lipsește o piesă, am o nedumerire și mă simt cumva blocat. În săptămâna ce urmează puteți să aveți parte de dezvăluiri în ceea ce ține de planul vostru financiar, să ieșiți din niște încurcături sau în relațiile voastre de iubire. Aici avem vinul și avem numărul 4, iar anterior am avut 2, 3, 4. Deci este o secvență numerică. Pentru voi pare că săptămâna ce urmează aduce cumva niște lucruri legate. De la mic la mare veți rezolva ceva ce aveți voi în minte acum. Pas cu pas, parcă lucrurile se așează. Pentru alții dintre voi, vreți să începeți ceva, dar nu v-ați uitat foarte bine la lucrurile pe care le aveți acolo în plan sau ați sărit niște etape. Este energie de taur la voi, la celălalt grup a fost mai mult energie de balanță. Pentru voi aici este o chestie importantă care ține de viitorul vostru. Vă uitați prea mult în viitor și ratați momentul prezent. Taurul, ca și arhetip, vorbește despre a pune cărămidă cu cărămidă. Astfel că ceva se transformă, dar în timp. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie nevoie în săptămâna ce urmează să faceți apel la răbdarea voastră sau poate săptămâna ce urmează vă testează răbdarea. Pentru alții dintre voi este vorba despre alchimie, despre posibilitatea de a se transforma un proces în viața voastră, fie că vorbim despre un proces legal, fie că vorbim despre un proces de materializare. Să vedem, în zona relațiilor avem regele de spade, cavalerul de spade și eremitul. În zona planului material avem judecata și soarele, iar în zona planului emoțional 5 de spade și 10 de monede. Pentru cei care sunteți singuri aici, atenție că blocajul pe care îl aveți sau constrângerea sau faptul că sunteți singuri are legătură cu mintea voastră. Pentru voi este neapărat necesar, conform energiei momentului prezent, să vă schimbați modul de a gândi. Regele de spade este arhetipul vărsătorului și vărsătorul este inovator, este umanitar, este și pe acea undă a fraternității și a egalității, dar și a nonconformismului. Mie mi-e bine singur, cumva, cândva undeva ați spus că vă este bine singur sau singură și în acest moment, pentru a putea transmuta singurătatea în parteneriat, trebuie să vă duceți către interiorul vostru și să vedeți cum ați ajuns voi în această perioadă de singurătate. Poate fi vorba despre faptul că poate nu ieșiți foarte des din casă sau poate fi vorba despre faptul că a fost o alegere personală, dar care a rămas acolo în subconștientul vostru pentru că a fost o afirmație pe care voi ați făcut-o în mod repetitiv și nu v-ați dat seama. Deci există acest potențial de transformare a singurătății voastre în parteneriat. Desigur, voi activați acest potențial prin intenția voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre discuții, despre faptul că unul dintre voi este tăcut și celălalt s-ar putea să fie mai acid în comunicare. Sau există aici o disonanță între ceea ce spuneți și ceea ce vreți să spuneți, fie voi, fie partenerii voștri. Practic vorbiți aceeași limbă, dar nu vă înțelegeți și în această săptămână, dându-vă spațiu unul celuilalt, veți ajunge la armonie, practic, pentru că voi pe de-o parte sunteți stresați și ocupați cu ceea ce vreți voi să faceți, aveți micile voastre frământări, așa cum și partenerii voștri de altfel le au pe ale lor. Astfel că atunci când vorbiți, cumva vi se pare că partenerul vostru nu este suficient de interesat de ceea ce faceți voi și viceversa. Este o săptămână în care, pe cont propriu, veți reuși
să ajungeți la armonie și veți vedea că lucrurile se schimbă. Pot apărea discuții furtunoase din senin despre aceste blocaje sau puteți voi ca și cuplu, dacă nu aveți aceste tensiuni despre care am vorbit anterior, să ajungeți să deblocați o situație, să căutați cumva acum o modalitate, dar mai serios ca oricând și mai metodic și mai organizat, să descurcați o situație care vă apasă pe voi înșivă ca și familie. Poate fi vorba despre bani, despre niște drumuri, bani pentru studii, poate fi vorba despre o tranzacție comercială, despre cumpărături sau poate fi vorba despre casa voastră. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este clar, voi v-ați răcit, voi ați devenit cumva, metaforic vorbind, de gheață, nu aveți chef de nimic, nu vă bucurați, bucurie, casa 5-a, bucuria vieții, de nimic, nu aveți chef de nimic, pentru că nu știți ce se întâmplă sau nu înțelegeți de ce fostul sau fosta a plecat și în această săptămână aveți posibilitatea, dacă tot vă este greu așa, să transformați acea apăsare în liniște, să eliminați acele lucruri și să înțelegeți că, într-adevăr, pierderea unei persoane dragi, fie din viața noastră, fie din planul fizic, are în spate tot un fel de proces de doliu, de acceptare. Pas cu pas veți fi mai bine, dar trebuie să vreți voi acest lucru. Poate unii dintre voi v-ați pierdut partenerul de viață. Avem 8 de bâte, ca și la celălalt grup. Steaua și 8 de spade. Nu văd cum aș putea să fac eu, dacă sunt singur, să găsesc pe cineva. Nici nu trebuie să vedeți cum. Mercur în Săgetător aici trage foarte repede concluziile și spune nu văd cum, că am tot încercat și nu mi-a ieșit. Este un blocaj mental. Dacă tot spuneți și repetați acele lucruri, sigur că da, materializați acea posibilitate, materializați fix o viață de singurătate. Încercați să vă deschideți și să vedeți că de fapt există nevoia aceasta de apartenență, nevoia de afecțiune și este în regulă și nu vă face vulnerabili. Dacă voi deblocați acel zid, dacă voi înțelegeți faptul că puteți avea pe cineva și că de cele mai multe ori noi ajungem să fim singuri din propriile noastre gânduri, prin propriile noastre gânduri și blocaje, veți avea o surpriză și puteți desigur cunoaște pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici dacă a existat o provocare pe zona de comunicare, veți avea soluția optimă să o deblocați. Cumva se încălzește situația, vedeți, avem aer și foc. Se îmblânzește situația, se găsește o soluție optimă pentru provocările pe care le aveți voi ca și cuplu. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici unii dintre voi spuneți, da, dar aș vrea să mai vorbim măcar o dată sau să știu eu exact de ce. Poate omul care a plecat a spus deja de ce, dar de ceul lui nu este tot una cu de ceul vostru sau nu este compatibil. Suntem unici, suntem diferiți și de cele mai multe ori acceptarea este de fapt soluția pentru a ne debloca emoțional și mental dintr-o provocare unde noi rămânem prin propria noastră alegere, dar nu ne dăm seama. Alții dintre voi s-ar putea să deblocați această comunicare, să vină către voi respectivul om despre care nu ați mai știut nimic de o lungă perioadă de timp, pentru că era eremitul acolo, și să aveți cumva o gură de aer proaspăt. Este o energie delicată, este o energie care ne învață să ne controlăm gândurile și să avem răbdare, să facem lucrurile foarte realist și responsabil. Posibilități și a urmări. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți, poate ați avut o perioadă în care ați insistat sau v-ați gândit foarte concentrat, foarte dedicat către a avea o relație, nu s-a întâmplat și acolo a intervenit dezamăgirea și din cauza acestei dezamăgiri, acum nu vă dați seama că de fapt gândul vostru, dezamăgirea voastră este acolo în mintea voastră, în spațiul vostru și de aceea nu puteți să vă eliberați din această singurătate. Există posibilitatea să ieșiți de acolo, dar nu mai urmăriți același gând. Nu mai spuneți,
sunt singur, nu mai trebuie, ce mai trebuie mie, oricum nu ies, oricum am tot încercat, mă orientez pe altceva. Da, orientați-vă pe altceva pentru că e o alegere, să trăiți bine, să fiți fericiți, dar dacă vreți să aveți un parteneriat, nu mai spuneți că nu vă mai trebuie. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre, v-am spus, o situație care vă displace, despre ceva ce poate s-a petrecut în mod recurent, care acum poate fi transformată, sau acel obiectiv al vostru care până acum a fost separat devine comun. Poate fi vorba despre un risc, poate fi vorba despre o investiție pe care vreți să o faceți, despre achiziția unui imobil, unui bun și unul vrea, altul nu vrea. Toate acele lucruri până la urmă ajung pe masa voastră de discuții, la masa voastră de discuții și veți ajunge la o concluzie optimă. Energia se îmblânzește, se liniștește. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, iată cum toată energia voastră se duce către omul care a plecat și tocmai de aceea nu aveți posibilitatea de a sta de vorbă. Când îmi retrag energia de acolo în partea aceasta, știți cum sunt în fizică, da, forțele, dacă opun rezistență, lucrul acela persistă. Deci nu vă mai uitați către omul respectiv pentru că vă simte prezența, vă simte gândul, chiar dacă nu-și dă seama, nu vă simte lipsa și atunci când voi sunteți fericiți, ocupați, vă ocupați de proiecte, de case, de curățenie, de orice altceva, atunci vă va simți lipsa. Plus că toate acele lucruri pe care le-ați putea face în timpul în care vă gândiți la ei, la oamenii de care v-ați despărțit, vă duc pe voi într-o vibrație mai înaltă și s-ar putea chiar să conștientizați și faptul că de fapt este bine că v-ați despărțit unii dintre voi. Este o energie foarte bună care ajută, înalță. În zona planului material aici vorbim despre revenirea binelui, despre o situație care se descurcă, despre a ieși dintr-un impas financiar. A fost un proces, a trebuit să o iau pas cu pas, poate fi vorba despre o moștenire, poate fi vorba despre cineva din familia voastră care vă întinde o mână de ajutor, fie el financiar, fie el și un sfat bun. Poate fi un nou loc de muncă, poate fi vorba despre o ofertă de serviciu, pajul de monede, despre ceva concret. Chiar dacă poate în aparență nu este un real succes sau succesul așa cum vă doriți voi, este un început care pe voi vă ajută și de acum încolo vă susține să construiți pas cu pas. 9 de spade. Aici a fost ceva legat de stres. Vedeți, acest stres de a nu avea măcar puțin sau de a nu avea o șansă. Ei, iată cum săptămâna viitoare veți avea o șansă. Puteți să reluați o discuție, puteți să reluați un gând, poate fi vorba despre împăcarea cu un copil, poate fi vorba despre o nouă discuție care înainte nu a dat roade, poate fi vorba despre ceva ce implică unul dintre copiii voștri sau copiii voștri, descendenții voștri direcți, să spun așa, sau poate voi vă gândiți la o moștenire. Toate aceste lucruri pentru voi capătă sens în săptămâna ce urmează sau în săptămâna aceasta, depinde când mă ascultați. 2 de bâte. Veți avea ocazia să planificați. Pentru voi este foarte important, de fapt, să luați o hotărâre. Pentru că puteți reveni asupra unor lucruri pe care le-ați lăsat în aer sau care nu au funcționat anterior. Sau asupra unor decizii, desigur. Regele de bâte. Atunci când nu ați avut curaj sau atunci când vi s-a oferit o șansă și poate voi nu ați luat-o. Celălalt grup cred că am uitat să folosesc oracolul acesta din planul financiar. Sensul vieții, ochiul taurului, să mergeți direct la țintă, vedeți? Nu mi-a fost clar ce vreau anterior, dar acum simt că pot, simt că vreau, simt că lucrurile se aranjează și pentru mine și merg mai bine. Iar în zona aceasta a planului emoțional, 5 de spade și 10 de monede. 5 de spade este un conflict mental, este un compromis, pot fi niște bârfe, pot fi niște gânduri negative ale familiei voastre, niște conflicte pe care le aveți cu aceștia, niște discuții în contradictoriu pe care le aveți, care v-au stresat maxim, dar care se pot aplana. Conflictele se pot aplana, discuțiile pot înceta, vă puteți împăca, se schimbă situația, vă puteți împăca, mai ales dacă vorbim aici despre familia voastră sau despre cineva considerat de voi ca și familie.
Ce s-a întors aici? Regina de bâte și 7 de bâte. Cineva și-a impus foarte tare punctul de vedere, pe voi v-a stresat sau pe voi vă stresează acest lucru, poate apărea o discuție cu un punct de vedere foarte puternic al cuiva, vă o să vă displacă, dar până la urma urmei veți rezolva acea provocare. Lumea, ajungeți la o împăcare. Este cumva o situație veche care se poate rezolva. O situație care a durat ceva timp și voi vă eliberați. Vi se ia o piatră de pe inimă, de pe suflet, cum se spune. Ia uite și roata destinului. Aveți o șansă de împăcare cu cineva foarte drag, aveți o șansă să eliminați un compromis, aveți o șansă să opriți niște bârfe, aveți o șansă să obțineți niște bani pentru care au existat aici niște discuții, dar conflictuale. Și îndrăgostiții. Fie este vorba despre o împăcare cu cineva drag, fie este vorba despre o alegere de a lăsa în urmă ceva ce poate fi de natură financiară sau amoroasă, fie este vorba despre perspectiva voastră și despre alegerea voastră de a lăsa de la voi, dar pentru că pe termen lung câștigați mai mult. Este o energie foarte bună. La nivel de sănătate, atenție la furie, atenție la gambe, la picioare, atenție la stomac, atenție la stres și la plămâni, la gât. Vedeți ce faceți, cum răciți. Sunt aici niște simptome, dar care se tot repetă, pe care le puteți înțelege acum. Cumva deslușiți un mister voi. Talismanele. Ce este al tău este pus deoparte. Ceea ce trebuie să se întâmple, se întâmplă. Nu te mai stresa. Uite, nu te mai stresa. Dacă tu îți dorești focul, intenția și elimini frica, vei vedea direcția. Tu ești favoritul meu, favorita mea. Aici poate fi vorba despre un conflict cu frații. Fratele sau sora care a fost favorită. Cumva, eu așa spun, voi veți înțelege. Se încheie o situație, te poți înălța, te poți ridica peste o situație sau pur și simplu puteți să vă înscrieți la niște cursuri care au practic pentru voi o valoare adăugată în această viață și pe care le puteți termina, care vă întorc investiția. Pentru unii dintre voi niște provocări pe partea aceasta de oftalmologie sau a venit momentul să vă uitați din alt unghi, din alt punct de vedere către ceea ce vă doriți sau veți vedea în sfârșit cu claritate ceva ce înainte era neclar, era confuz. Să vă folosiți intuiția, este o judecată, este o împărțire, este o revenire sau este o conștientizare în legătură cu ceva anume și vine cu o bucurie această perioadă pentru voi, cu o binecuvântare. Și vă veți simți puternici, veți simți că în sfârșit roata pentru voi se învârte. Ieșiri în oraș, cu oameni dragi, cu prieteni vechi, pot fi aici. O surpriză, dar o surpriză neașteptat de bună. Uite, o ieșire la restaurant sau atenție la digestie pentru unii dintre voi. Este nevoie de o detoxifiere aici. Pentru alții dintre voi se încheie amarul. Și este ciudat că spun amarul pentru că în spaniolă amar e a iubi. Deci se încheie ceva toxic în relația de iubire sau pur și simplu stresul. Depășiți o situație. Uite, cineva vă face cu mâna și tare apreciați veți fi, tare frumoși veți fi văzuți. Sau vine șansa voastră. Prindeți curaj unii dintre voi. Să luați taurul de coarne, să dați de pereți cu tot ceea ce nu vă convine și să vă relaxați. Se îngroapă ceva din trecut sau pentru unii dintre voi este o chestie aici cu a îngropa sau ce a fost, a fost. Ce a fost, a fost și vă veți relaxa. Vi se schimbă odată cu această relaxare și direcția. Uite, Venus care va face o conjuncție cu Jupiter și acea conjuncție s-a mai întâmplat acum 12 ani, deci este ceva de foarte bun augur. Iar Marte acolo în Berbec vă ajută în acel nou ciclu de viață să încheiați cu tot ce a fost vechi și să vă eliberați de niște situații tensionate care v-au ținut practic pe loc. O broscuță și un pește. Un prinț deghizat sau posibilitatea de a vă transforma, posibilitatea de a avea parte de iubire. Este ca în povestea cu Ariel. Ceva foarte stabil începe, un început clar, concret, stabil.
End of discussion. Sfârșit de capitol. Scorpionul. Discuția despre cum să achit această datorie, în sfârșit am bani ca să mă susțin, poate fi vorba despre un abuz, despre ceva ce poate avea implicații intime sexuale sau poate fi vorba despre jocuri de putere, să nu ne mai prefacem, cad măștile. Și aici avem inițialele P, T, N, C, Z și X, ceva cu Statele Unite, să ne unim forțele. Unii dintre voi vă uniți forțele. A venit vremea să ne unim forțele. Pentru alții dintre voi nu vă mai puteți uni forțele pentru că unul dintre voi doarme, iar celălalt s-a trezit. Sunteți complet diferiți. Unul stânga, altul dreapta. O pânză este ceva legat de simțul tactil. Atenție, nu vă pierdeți gustul, mirosul. Sau o poznă. Va fi o săptămână în care puteți să vă și distrați, să știți unii dintre voi. Coada păunului. Atenție la mândrie. Atenție la mândrie, pentru că mândria aceea este aici la pachet cu ceva toxic. Atenție dacă alții sunt mândri sau dacă voi cumva afișați acest gen de comportament. Aici este vorba despre o mare, despre o excursie, despre întâlnirea cu cineva drag. Atenție la coate, să nu vă loviți. Punct, alții puneți punct. Punct, încheiați ceva foarte, foarte, foarte important. Să știți că săptămâna viitoare aduce niște schimbări. Poate nu vor fi vizibile în primă fază, dar aduce niște schimbări. Fix, la fix, la fix. Uite aici punctul, la fix. Omul potrivit la locul potrivit. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână excepțională, fantastică, să fiți bine sănătoși și bucuroși și iubiți și să ne reauzim și data viitoare cu bine. Pa, pa!